Cu riscul de a deveni repetitiv, mă văd obligat să reiau discuția despre acea barieră împotriva furnicilor. Acele furnici care se urcă pe trunchiul pomilor. Pentru cei care nu știți sau care vedeți prima oară un material de acest gen, furnicile care merg pe trunchiul pomului nu fac nimic altceva decât să ducă niște ouă ale unor gângănii, numite generic afide, păduchi sau purici ai plantelor, acele musculițe de culoare verde, neagră sau albastră pe care o găsiți pe acele frunze încrețite, furnicile le iau, duc aceste ouă în ornament, vă infestează pomul. Prin crearea unei bariere împotriva acestor furnici care urcă, dumneavoastră puteți scuti de prima parte a infestării cu aceste insecte, cea mai importantă și cea mai intensă dintre ea, urmând o a doua infestare care se va face pe calea aerului, dar care nu va mai fi foarte periculoasă, deoarece în acel moment lăstarii nu mai sunt atât de cruzi, nu mai sunt atât de tineri și nu mai poate fi afectat atât de tare pomul. În schimb, în prima fază, primăvara, până ca startul vegetativ să înceapă, furnicile ducând aceste ouă ale afidelor și infestând toți lăstarii tineri, privează pomul de creșterile anuale noi pe care pomul le dezvoltă pentru a se regenera și pentru a face părți de fructificare sau a dezvolta ornamentul așa cum vrem noi. Refac acest material din următoarea cauză. Sunt foarte mulți oameni care au înțeles greșit această tehnică sau care, mai bine spus, au aplicat-o greșit. Din dorința de a grăbi puțin procesul și de a nu privi materialul până la final, au făcut anumite greșeli, mă scuzați, sau pur și simplu, văzând alte materiale la alți oameni, nefiind atenți la explicații sau poate cei oameni nu au explicat bine, au ajuns ca pomii să aibă de suferit din această cauză. Și pentru a face această barieră există mai multe posibilități. Așa cum v-am arătat, cu banda pentru muște, cu banda autoizolantă, cu vasilină, cu tot felul de tâmpenii, dar cea mai bună barieră și cel mai mare randament este cea făcută cu ajutorul lipiciului pentru șoareci pe care îl găsiți în orice fitofarmacie la un preț foarte ieftin. Acest lipici are capacitatea de a rămâne umed constant toată perioada anului și aprinde toate insectele, numai furnicile, care merg către patria superioară a coronamentului. Iar pentru a crea această barieră într-un mod cât mai corect și cât mai sustenabil și fără să influențăm în vreun fel sănătatea pomului, trebuie să procedăm în felul următor. Avem nevoie de lipici pentru șoareci, avem nevoie de bande izolatoare, de preferabil culoare albă pentru ca razele solare să nu facă un tampon în jurul acestei benzi dacă folosim una de culoare închisă sau altfel. Și mai avem nevoie de folie. Eu folosesc pungi din acestea de ambalat. De obicei, una, două. Le rup și pe toată lățimea lor, exact cum vedeți aici, înfășor în jurul tulpinii la 10-15 cm de partea de ramificație. Și acesta este tot procesul. Și de fapt, de drept, primul proces în care facem acest lucru. Observați exact cum fac eu aici. După ce punem această parte de folie, venim cu banda izolatoare în partea de sus a foliei, da? Și începem să facem un cerc continuu. Nu foarte strâns, dar poate fi într-un singur an, nu se întâmplă absolut nimic. Vom face o bandă, o barieră, o zonă tampon de cel puțin 10 cm în jurul pomului. Exact cum procedez eu aici. O să iau camera și o să vă arăt imediat despre ce este vorba. M-am uitat să văd dacă merge microfonul. Da. Deci avem aproape 10 cm de bandă izolatoare făcută tampon pe trunchiul pomului și mai avem încă 7-8 cm de folie în partea de jos. Per total noi avem aproape 20 de centimetri de zonă de bandă. Folia ține tampon pentru banda izolatoare care vine pe coaja pomului. Următorul pas este să luați lipiciul pentru șoareci și să-l desfaceți. La mine este mai murdar pentru că îl folosesc foarte des. Și aici o să vedeți că se întinde un firișor foarte subțire. Pe acesta îl duceți în partea de sus și faceți un cerc continuu cu el, da? Deci un cerc neîntrerupt. Folosesc mănuși pentru că acestea ajută să nu se lipească de mâinile mele. Deci un cerc foarte mic, foarte fragil, undeva la 0,1 mm, 2 mm, foarte mic, o să vă arăt imediat. Și acesta este tot procesul. Furnicile și celelalte insecte, când vor urca către coronamentul pomului, vor fi prinse în această zonă tampon. Secretul care este?
Acest lipici, chiar dacă se scurge sau se prelinge, nu va depăși niciodată această zonă de bandă, această zonă de tampon. Atâta timp cât faceți un cerc continuu cu un lipici de mărimea unei paste de pix, care să fie continuu, să nu fie întrerupt, astfel încât furnicile să nu aibă unde ajunge. Acest lipici se va dilata și se va face o bandă de o lățime de 0,5 cm, maxim 1 cm, dar nu va ajunge niciodată pe scoarța pomului. Haideți să iau camera să vă arăt exact cum arată, după care vom face scurtul comentariu și vă spun de ce trebuie să aplicați în acest fel această tehnică. Și după cum observați aici, în această zonă, avem zona de folie care este tampon, undeva aproape de 10 cm lățime, mai avem 10-12 cm lățime de bandă, iar lipiciul, observați unde este, da? Este cu 1-2 cm până în partea superioară, dat pe un strat foarte mic, continuu, în jurul acestei folii, acestei benzi. Lipiciul acesta se va prelinge, va face o bandă de maxim 1 cm lățime, dar niciodată nu va ajunge pe tulpina pomului, nici în partea de sus, nici în partea de jos. El se va duce oarecum în partea de jos din cauza gravitației, dar nu va lua contact cu pomul. Folia ține contact de tampon, zona de tampon între banda izolatoare și scoarța pomului și cam acesta este tot procesul. Urmând ca în luna august, sfârșitul lunii august, când nu mai există infestarea cu aceste insecte, noi să venim și să îndepărtăm această barieră făcută fără nicio problemă și revenim în primăvară, înainte de startul vegetativ, iarăși cu această tehnică. Iar acum că am lămurit acest aspect și pot să-mi dau mânușile jos, trebuie să vă spun în felul următor. Foarte mulți oameni au aplicat lipiciul direct pe scoarța pomului. Nu au curățat, au lăsat-o acolo, au dat într-o cantitate foarte mare și automat, după o anumită perioadă, scoarța pomului are de suferit. Lipiciul este ceva chimic, este un lipici, dar nu este otrăvitor, nu este dăunător mediului înconjurător. De aceea poate fi folosit în casă, în mașină sau unde vreți dumneavoastră. Alți oameni au făcut banda izolatoare foarte mică, spațiu de bandă foarte mică și a dat o cantitate foarte mare de lipici care la rândul ei s-a scurs pe suprafața trunchiului și care a creat probleme. Nu! Procedați în acest fel și pomul dumneavoastră nu are de suferit, iar eu vă asigur că este cea mai eficientă și cea mai bună tehnică în combaterea afidelor atunci când există perioada de început și infestarea cea mai mare. Adică niciuna dintre insectele care va trece către coronamentul pomului nu va putea trece de această barieră. Și țineți cont, nu numai furnicile care duc ouă de afide merg în coronament pe trunchiul pomului, foarte mulți dăunători urcă pe acolo. Și astfel dumneavoastră, doar cu această tehnică, vă puteți proteja pomii într-un stil excepțional și cu un randament uimitor. Ia uitați, n-am gram de afidă în ei. Bine, la mine nu prea mai sunt furnici prin grădină pentru că am folosit coroborac cu aceste tehnici și o altă soluție pe bază de borax timp de ani de zile prin care am cam decimat coloniile, dar vom face un alt material despre asta, chiar dacă mai avem material în acest fel, pentru că mă văd obligat să devin repetitiv și să explic exact despre ce este vorba, astfel încât noi să avem un randament cât mai mare. Iar până data viitoare eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, aplicați întotdeauna această tehnică primăvara până ca pomul să mugurească, să vină startul vegetativ, dar mai ales nici în acest moment și nici în cursul anului nu este târziu atunci când vedeți acest videoclip să faceți acest lucru, pentru că vă puteți proteja pomul de foarte multe probleme pe viitor. V-am pupat!